Și astăzi ne jucăm fără Legends. În episodul de astăzi o să tună mașina. Înainte de a porni filmarea am scos eu toată fața ca să mai fac ceva bani. Ca să o tunăm în videoclipul de astăzi o să tunăm mașina și o să dăm câteva drifturi cu ea. Haideți să începem tuning-ul. De început o să îi punem un colant. Da? Ne uităm acum prin colanturile acestea. Și cred că colantul final e acesta. Sau hai să mai ne uităm un pic. Da, colantul final rămâne acesta. Dăm 10 coins. Bun, așa arată mașina acum. Și haideți să-i punem ceva pe interior. Scaune. Îi punem scaunele acestea. Sau că e mov, le punem... O să le punem, da, pe acestea galbene pentru că e foarte mult în evidență și îmi place. O să punem volan. Asta e cam scumpuleț. Și cred că o să rămână acesta. Următorul. Maneta. O să fie aceasta move. 8 coins. Bun. Ce mai punem? Bordul. Îi punem ceasurile. Ceasul ăsta. Că nu sunt mai multe. Doar un ceas. Dacă vă place videoclipurile de genul, apăsați pe butonul de like, de subscribe, să facem 10 abonați. La 10 abonați o să dau un giveaway. Ce să punem? Cred că o să punem ăsta așa. Da. Nu avem bani destui. O să punem pe următorul videoclip când o să mai facem ceva bani. Ce mai punem? Mai am unul doar. Cred că o să punem acesta. Și în final așa arată mașina tunată. Haideți să dăm o tură cu ea. Revin când intru. Nu o să mai revin, o să intrăm direct. Așa. Aici. Haideți să vedem cum arată mașina acum. Să dăm câteva drifturi cu ea. Pe interior o să dăm un pic așa și pe aia dăm și pe interior. Bun. Merge destul de bine. Place. Bun. La acest videoclip aș vrea să strângem 5 like-uri dacă se poate. Și vă mulțumesc pentru 5 sau 6 abonați care i-am făcut. Haideți să vedem cum arată și pe interior. Interiorul arată destul de fain. Place. Cum se dă și drifturile. Da, chiar fain. Să dăm un 360. Am lovit mașina. Nicio problemă. Acesta este episodul 1 din Furul Legends tună mașina. O să cumpărăm mașini, o să dăm curse ilegale. Bă, glumesc. Da, arată destul de bine, merge tot la fel destul de bine. Îmi convine, ia uitați, un 360 frumos, elegant. O să mai facem și curare și IT. Mergeți și la el, dați o abonare, să facă și el 10 abonați, 20. Suntem niște creatori de conținut mici care încercăm să facem și noi ceva și la aceste videoclipuri depunem destul de multă muncă. Și da, fraților, cam acesta a fost videoclipul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, apăsați pe butonul de like, de subscribe, să facem 3 like-uri, 5, 3, cât vreți voi.
Cu voi a fost doar Loris Luric și noi ne vedem la următorul videoclip. Pa, pa!